Îți promit că tu pe bucata asta o să te apuci de vlog, că am văzut că-ți place pe live. Am întors obrazul, te-am lăsat să-mi dai o palmă, doar că nu ți-a fost de ajuns și atunci m-ai lovit încă o dată. Ești frustrat și te înțeleg, ai scos album și la lansare ți-au venit 50 de oameni, fiindcă tu ești cel mai tare. La mine coade la intrare și te roade pensionare. Sișu a rămas băiat, a scoate ochii pe mâncare. Tu să nu vorbești de onoare, un băiat adevărat nu dă din casă niciodată, oricât ar fi de supărat. Băieții te-au turnat și te-au mâncat în comentarii, fiindcă ți-am vorbit din suflet, nu am stat să scriu scenarii. Ți-am dat prea mult respect, nu meriți niciun sfert. Când eu își cer iertare, tu-mi scoți inima din piept. Auzi problemă, că scriu în 30 de minute. Coaie, tu nu cași pe bine, nici cu tupac să te ajute. Aveam de gând să tac, nu de frică în niciun caz. M-a sunat tata și mi-a zis să te mănânc, să nu te las, că n-ai obraz. Ia stai să te întreb ceva, cum e să fii cel mai slab pe cea mai bună piesa ta. Haide strigă, vin cu băieții și te încing. De fapt e șansa ta să ai o piesă în trending. Și mă fac să râd și să te fac să plângi de nervi. Muzical vorbind n-ai nicio treabă, chiar nu vezi, te măscăresc copii pe YouTube și au dreptate. Să faci rap pe lângă tobe, asta chiar e o raritate. Să vă bagă realitate, omul ăsta e antidot. Și pentru ura lui iubirea mea nu e antidot. Te-ai luat de ghetto taci, te-ai luat de Pirates Clan, de rac la PUG, acum de tot ce e în trend. Ai o problemă și cu Nani, ia și Azteca și cu mine, și cu Șatra și cu restul cărora le merge bine. Problema e de fapt la tine, ești invidios că n-ai succes și ai zis să atragi atenția cu un live ce-ți prostesc. Hai să zic eu despre mine ca să n-ai ce să mai dai. Dependent de păcănele, îmi plac strânțele și vai. Sunt un mare pulanciu că te-am trădat, pe tine stai. Tu voiai să atragi atenția, asta e tot ce îți dorea. Ia o flegmă de la un colaborator. Dacă vrei să distrezi lumea, tu te pălai umor, dar nici de ăla nu îți place și te-ai face de căcat. N-ai fost niciodată tare, ai fost doar supraestimat. Și vezi că n-am terminat, mai am pe dreapta un alta. În caz că ai cumva tupeu, să știi că are pește balta. Bucati Empire, vezi că nu dau înapoi, mai ales când știu că am bif cu cel mai farsă dintre noi. Știi ce te roade de fapt? Te roade că am colaborat cu noua generație. Și oare tu, de ce n-ai piese cu niciunul dintre ei? Pentru că noua generație nu vrea să colaboreze cu tine. Dacă vrei să dăm cărțile pe față, îți spun din inimă că de mâine, dacă cel mai bun tovarăș al tău ar avea succes, 100% ai fi invidios și pe ăla. Bucati Empire, Old-Time Clan în casă, man.